Plus o să mergem până la birou unde avem de pregătit. I'm on it. You'll need to unlock your which Camilla vestige. What are you on? No, Siri. Suntem la office și lucrăm pe colecția mea cu Ingrid Teodosiu. Ingrid, cum am fost în același office până acum și n-am făcut o colecție, bate-le soarele. Birou, aici lângă tine. Lângă mine, vrei? Da. Oasă de Gucci. E bine așa? Da. No, zi, dragă, ce fac? Noua colecție, Alina cu Ingrid. Așa. Notăm acum facem pentru site. Stai că șterg. Bună dimineața! Ne pregătim de o primă ieșire oficială după foarte, foarte multă vreme. Singurele ieșiri pe care eu le-am făcut, sincer să fiu, din casa au fost către controalele la doctor cu bebele. În rest, am cam stat acasă. Astăzi merg la un tratament de curățare a feței și la gene, la Cami, la Vestige. Abia aștept că n-am fost de foarte mult timp. O știți pe aia cu sunt bine, dar undeva departe, în papuc, șoseta merge în jos. M-a pus cineva să-mi iau șosete din alea micuțe. Super. Plus o să mergem până la birou unde avem de pregătit. I'm on it. You'll need to unlock your which Camilla vestige. What are you on? No, Siri. Unde avem de pregătit lansarea colecției capsulă Alina cu Ingrid Teodosiu. O colecție super drăguță. Port și astăzi una dintre rochile din colecția noastră. Măscuța și mergem către salon. Se mută chestii pe aici. Genele și cu tratamentul de curățare și o să merg către birou. Nu știu cum să le filmez mai de aproape ca să se vadă, dar le vom filma noi. Am ajuns la birou, mănânc stixuri în continuu, mi-e foame. Comandat de la Samsara niște paste, fel de mac and cheese. Ia uitați ce combinație am făcut astăzi, un top marble de la Infused, care e și la sales, la noi pe pagină, și o rochie din noua mea colecție cu Ingrid, despre care o să mai povestim astăzi la birou. Can't wait! Și Pufi aici, Luci aici, Teo aici, toată lumea. Woo! Woo! Bine, tu ce faci? Serus. Serus. Cât de des veniți pe aici? Bună seara. Dumneavoastră cât de des veniți pe aici? O întrebare, cât de des veniți pe aici? Dumneavoastră veniți foarte rar pe la Cluj momentan. Temporar, o dată la 2 luni. Dar nici eu n-am mai fost de 2 luni la birou.
Suntem la office și lucrăm pe colecția mea cu Ingrid Teodosiu. Ingrid, cum am fost în același office până acum și n-am făcut o colecție, bată-ne soarele. Bine că ne-am apucat de treabă. O să fie niște culori super, super faine și câteva modele, poate că le-ați și văzut deja pe stories. Zic că toate la timp. Niște lucruri foarte frumoase, niște rochii foarte frumoase de vară, dream dresses, as we call them. Le-am gândit cumva pentru silueta mea de femeie însărcinată, dar o să vină la fel de bine și pe cele care nu sunt însărcinate momentan. Deci ne asigurăm în tot acest proces. Sunt acasă și mă pregătesc pentru shootingul din seara asta. Astăzi are loc lansarea colecției mele cu Ingrid. O să mai pozăm, în masa asta vine Pufi și Luci și Ingrid, vin pe aici și sper să avem noroc de soare și de vreme bună la apus, pentru că vrem să facem niște poze foarte faine. Zilele trecute chiar am prins vreme bună și am făcut niște poze foarte drăguțe. Acum 11 zile de ploaie, asta spunea la Cluj, fix după ziua lui Raul. Apropo că vreau să-mi țin și eu ziua în weekendul ăsta să ne întâlnim cu gașca de la birou. Nici o șansă, dar nu știu unde sunt astea 11 zile de ploaie, că uite, taman, ieri a fost soare, azi e soare din nou. Am început să editez acest vlog și am terminat de editat și de uploadat pe YouTube. Mâine seara va fi în premieră pe YouTube de la ora 20 acel Q&A despre sarcină, despre primul trimestru. Răspund câtorva dintre întrebările voastre pe care le-ați avut pe Instagram, practic. Vă spuneam că nu știu dacă ați văzut pe stories, însă am tot testat zilele astea un fond de ten de la Givenchy. E super hidratant. Eu prima oară l-am cam asemănat cu altceva, cu un BB cream, pentru că mi s-a părut destul de light. Și o să vă arăt astăzi cum vine pe ten. Am aplicat deja SPF-ul, vitamina C, toate cele. O să-l folosesc astăzi pe ten pentru că îmi doresc un look natural. Tocmai mi-am pus ieri genele la Cami, deja pot să le machiez una alta și asta îmi doresc pentru astăzi, pentru colecția cu Ingrid. Și vreau să fac tenul să fie foarte glowy și frumos, luminos. Am și un cod de reducere la Givenchy și o să le menționez de fiecare dată când pot. 27 și 28 mai aveți 20% reducere la orice fond de ten. O să vă las codul pe ecran, alături de indicațiile necesare ca să știți de unde îl puteți lua. Da, pe Sephora.ro, 20% discount la orice fond de ten Givenchy. Deci, practic, este valabil astăzi și mâine. Ia uite la mine editând vloguri, filmând vloguri și editându-le aproape în aceeași zi. Dacă credeți că este nuanța mea, asta este M200, poate vă ajută atâta timp cât îl comandați online. Se aplică foarte bine pe ten și lejer, tenul rămâne cumva luminos, hidratat, frumos, dar este un fond de ten care este într-adevăr light. Ați văzut cumva cum arăta fața mea înainte, am anumite
urme, imperfecțiuni rămase, mai ales că ieri am fost la un tratament de curățare și extracție la cosmetică și astăzi eram puțin inflamată și așa mai departe, dar în mare să știți că arată super bine pe ten. Eu nu o să pun astăzi niciun fel de pudră. L-ați văzut cum evoluează oricum și pe stories. Băi, de când am făcut un tutorial de make-up, acum îmi dau seama, de foarte multă vreme. Am în spatele meu un tablou pe care vreau să vi-l arăt când terminăm cu machiajul. Este parte din cadoul lui Raul de ziua lui și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Mi se pare o idee genială atunci când vrei să faci cumva un cadou care, într-adevăr, să semnifice ceva și să fie special pentru voi. O să vedeți că dacă intrați acolo pe site, vă puteți customiza tot ceea ce înseamnă. Eu am ales, practic, data de 7 iunie 2012 și pur și simplu îți arată constelații, exact cum arăta cerul în exact acel moment. Și mi se pare o chestie foarte frumoasă. Highlighter, dar lichid. Ăsta de obicei îl mai amestec cu fondul de ten, însă acum o să-l pun doar deasupra. Este de la Dior și ăsta îl aplic cumva pe pomeți, unde aș aplica în mod normal highlighterul, puțin pe frunte, că eu am o frunte mai micuță, pe nas, vărbie. Și pur și simplu încerc să-l topesc așa în fondul de ten ca să avem o textură glowy. De-abia aștept să lansăm colecția. Astăzi se lansează colecția mea cu Ingrid. Lansăm partea de pre-orders care va fi available doar cu cardul. Practic vă rezervați produsul. Bineînțeles că la toate sistemele de pre-order. Toate produsele astea sunt făcute pe bază de comandă, așa că dacă aveți orice fel de întrebări referitoare la produse, mărime, materiale și așa mai departe, le puteți trimite atât pe mail-ul lui Ingrid de pe site, cât și pe Instagram, la Ingrid Teodosiu. Cred că așa cel mai ușor și acolo vă putem răspunde tuturor întrebărilor legate de colecție. De-abia aștept să vă văd purtând colecția asta. Produsul pe care îl folosesc acum, în caz că vă întrebați, este Featherlight Brow Enhancer de la Estée Lauder și e o nuanță cumva mai deschisă față de ceea ce foloseam eu, însă, în mod ciudat, seamănă foarte bine cu nuanța sprâncenelor mele. Câteodată mi se pare că sunt dark brown, câteodată mi se pare că pot să merg și pe o nuanță de blond sau taupe, nu știu. I just mix and match, dar știți că îmi plac sprâncenele puțin mai închise la culoare, mai intense. Așa sunt și rădăcinile părului meu, natural, de fapt. O să folosesc un brow fixer pe sprâncene, vai, deci de-abia aștept să intru cu puțină mascara pe genele astea superbe, să mă duc la umplere în 3 săptămâni, dar arată atât de bine și de natural, efectiv le poți lăsa așa fără mascara, mai ales dacă ești genul care nu se machiază, genul ăsta de gene te ajută foarte mult. Mi-am luat una dintre rochile din colecția mea cu Ingrid pe mine. Asta e tabloul de care vă spuneam, că l-am luat lui Raul și spune aici You always gain by giving, care e cumva varianta în engleză. Cel mai fericit om e acela care îi face fericiți pe cât mai mulți oameni din jurul lui. Mi s-a părut foarte frumos și accurate, dar am vrut să-l avem cumva în engleză pentru că e și mai scurt, se încadra mult mai bine. O să vedeți că dacă intrați pe site-ul lor, Under Lucky Stars, o să vă las un link în descriere, puteți să vă personalizați exact cum vă doriți voi acest tablou. Este foarte mare, după cum vedeți, ceva de genul ăsta când îl ții în mână și se poate personaliza, fie să fie în formă de inimioară sau rotund, pe fundal alb, foarte simplu, mai minimalist. Mie mi-a plăcut foarte mult mood-ul ăsta de galaxie, dar există și multe alte fundaluri. Am printat aici Stars Above Cluj-Napoca, Romania, on the 7th of June 2012. Ăsta e tabloul de care vă vorbeam și care mie îmi place foarte mult. Mi se pare că e pur și simplu, nu știu, un cadou inedit și foarte simplu. Partea de make-up, la ora 4 am un Skype pentru Retro Future, tot felul de discuții, încercăm să lansăm proiectul cât de curând și restul o să-mi petrec timpul editând vloguri. Și ce să vezi, vremea e chiar bună! Sper să avem soare la apus, credibil așa ceva. Cât de frumoasă e rochia asta și flowy așa, foarte faină, îmi place foarte mult și culoarea. Ia uitați aici ce am lucrat eu în campania pentru Heinz.
făcut și niște poze cu Polaroid-ul. Deci, efectiv, nebunia asta de puzzle roșu ne-a dat bătăi de cap. 6 oameni, 2 ore jumate, am tot făcut puzzle și am făcut câteva poze Polaroid cu tot procesul care s-a încheiat așa, cu pizza. It makes sense, doesn't it? Hai să vedem ce este în coletul ăsta. Expert Beauty. Aici am pus deoparte câteva produse pe care eu nu mai pot să le folosesc acum în sarcină, dar o să le dau lui Puffy câteva produse de la Kerastase, care cred că sunt foarte bune, mai ales atunci când călătorești, pentru că e varianta mică, pur și simplu. Atâta timp cât e Kerastase, nici măcar nu contează ce, sincer, îmi plac foarte mult produsele lor. Mi se par absolut geniale, atât cele dedicate părului blond, cât și celelalte variante. Încă o mască, tot de la Kerastase. Style Gloss, 2 spray-uri, Joico Moisture Recovery, care este șamponul și balsamul de la Joico, din nou produse foarte bune pe care le folosim și în salon la Cluj. Super hidratante pentru părul decolorat sau pur și simplu vopsit. Au pilă, perfect, mulțumesc mult Gașca de la Expert Beauty, știu că îmi fac unghiile acasă. Gene, pfai, pe când mi-am pus gene. Astea sunt produsele de care vă spuneam că o să le dau lui Puffy, pentru că au tot felul de active pe care eu nu pot să le folosesc chiar acum, cum ar fi acidul salicilic și alte lucruri. Dacă am trebuit să renunț la toate variantele de tratamente anti-acneice, dar nici nu am foarte mari probleme acum în sarcină.